Așa, dacă e liber, ne ducem. Foarte bun. Păstrăm semnalizarea pe toată durata, parcursul de depășirii, da? Deci, după aia ne uităm în dreapta și ne asigurăm când avem siguranță să intrăm pe banda noastră. Da? Și acolo, la următoarea, vom face dreapta. Da? Deci, ieșim de pe drumul cu prioritate, semnalizăm. Folosești mult spațiu, da? E un pic cam strâmt aici, te oprești un pic să vezi să nu ne vină nimeni, că noi trebuie să intrăm pe banda cealaltă, da? Nu, dreapta aici, hai, nu te băgă, că ai loc, nu trebuie să iei cu stânga, nu, aici. Foarte bine, hai. Ia și virează, mult, foarte bine, folosește spațiu, trage-l în față, mult în față, nu uita că axele în spate, uite ce frumos, și nu ai treabă, păi n-ai cum să iei, da? Folosim iar din nou roată spate, da? Atât. Dreapta. Da, intrăm în poligon, da? Hai. Da? Mult în față, nu ne apropiem de el. Atenție la postă, da? Perfect. Da? Și ne poziționăm în așa fel încât să intrăm drept pe poartă, da? Niciodată în locurile strâmte nu intrăm chezăși. Drept. Da? Ai spațiu, folosești spațiu, te duci mult în drept și intrăm în poligon. Și ne ducem roată și vreau să-l parchez cu spatele de unde l-am luat, da? Deci faci un pic bucla, da? Faci un pic bucla spre stânga, te duci mult în dreapta și îl băgăm de pe partea dreaptă, da? Hai, luăm de volan, ia de volan. Așa, te duci mult, folosești spațiu. Da? Hai, duci în față un pic și iar dreapta, da? Nu-l blocla. Atât, ochii